Salutare prieteni și bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi o să vă prezint, așa cum v-am promis, cred că în primul meu videoclip, materialele de care aveți nevoie pentru a începe să turnați un tablou în acril. O să intru direct în subiect și o să vă prezint o parte din materialele de bază, pentru că în timp o să vedeți, o să constatați că o să aveți nevoie de mult mai multe, atât ca număr de materiale, cât și din punct de vedere calitativ. O să vă dau și câteva sfaturi legate de materialele care le puteți cumpăra pentru început. Nu este nevoie să faceți o investiție foarte mare, trebuie doar să aveți dorința de a realiza un tablou. Și o să încep cu ce este cel mai important, culorile acrilice. Culorile acrilice, după cum vedeți, am pus aici o parte din ele. Sunt, cum să spun, pot fi categorisite pe a fi ieftin, a fi scump. Clar, a fi scump înseamnă a avea o culoare mai bună, reacția între culori este mai bună, rezultatul este mai bun. Eu am început cu ceva mediu, adică cu așa ceva. Deci am cumpărat un set de, cred că 9 culori. Avem aici 250 de mililitri de culoare, deci 9 tuburi. Nu mai știu, cred că undeva la vreo 25 de euro, dar am avut 9 culori, am avut o doză de silicon și am avut și cred că aproape 1 litru de medium, pentru că turnarea acrilului de obicei este bine să amestecați culoarea cu medium pentru consistență și cu apă. Puteți să faceți numai culoare și apă, nu este nicio problemă pentru început, dar medium dă consistență culorii și le ajută să se amestece într-un mod mai interesant, ca să spun așa. Deci, pentru început, vă recomand să vă cumpărați un set. Sau, uitați, aceasta este o culoare acrilică pe care am cumpărat-o, cred că de la Kik, 1 euro. 1 euro. Nu este nemaipomenită, dar pentru început, până vă faceți mâna, până vă dați seama cum se amestecă culorile, este rău. Dar pentru mine asta a fost foarte bună. În jur de 25 de euro am dat pe tot setul și cred că undeva la vreo lună chiar și acum mai am din ele. Bun, între timp am trecut la alte mărci, Amsterdam, care este una cele mai bune. Și nici nu consider că nu este foarte scump. Deci avem aici 500 de mililitri. Dacă știți de unde să o cumpărați, cred că acum e undeva la vreo 12 euro. Cred. Eu am un site pe internet, creativ.de. Tot îmi cumpăr de acolo. Au și reduceri, și găsiți absolut orice, la prețuri medii, prețuri destul de bune. Legate de culori, iarăși am mai folosit Marabu, care iarăși este
o vopsea medie, vă puteți face treaba cu ea. Să vedem câți mililitri. Cred că tot vreo 500 de mililitri, da, 500 de mililitri, undeva la 8-9 euro pe Amazon găsiți Marabu. Au niște culori foarte frumoase. Da. Deci, pentru început, mă repet, cumpărați-vă un set. Cumpărați-vă un set. Am aici, ca să vă arăt, un set de la PBO. Bun, eu l-am cumpărat mai mult, nu neapărat pentru ce este înăuntru, l-am cumpărat pentru un curs. Eram curios să vedem cum se prezintă un curs. Deci, asta este cursul. Scanați un cod pe internet și o să vedeți un profesionist care vă arată cum și ce conține acest curs. Deci aveți 5 tubulețe destul de mici, o doză de puring de medium și aici cred că este tot. Este ceva care vă ajută pentru sel activator și o spatulă. A costat destul de mult, undeva la vreo 20 de euro. Deci nu ar fi o mare afacere, dar PBO este o firmă bună. Folosesc destul de des PBO. Da, uitați aici, deci tot așa 500 de mililitri, undeva la vreo, cred că sub 10 ori le-am cumpărat. A fost o ofertă, 30% reducere, am cumpărat foarte mult, foarte mult. Ce îmi place la PBO? Consistența, uitați-vă. Consistența este foarte, foarte, foarte bună. Nu trebuie să folosiți foarte multă vopsea. Da, deci cred că o parte vopsea, o parte medium și o parte apă este. Pe când Amsterdamul, spre exemplu, trebuie să folosiți două părți. Da, care este o vopsea foarte bună. Iarăși de la PBO, sub formă de tuburi. Le-am cumpărat la un preț foarte bun. Foarte bun. Tot de la PBO sunt tubulețele astea, 120 parcă au, 120 de mililitri. Le puteți folosi exact așa cum sunt. Deci nu trebuie să le mai cu apă, cu medium, cu... Efectiv le puteți folosi așa cum le primiți. 3 euro, cred că. N-a fost mai mult de 3 euro. Cred. Bun. Cam asta a fost legat de vopsele. Deci eu vă recomand să vă luați un set. Dați-vă un set. Vă uitați pe Amazon, găsiți set cu medium, cu 9, 10, 11, 12 culori. Pentru început nu investiți bani mulți în vopsele. Până vă formați mâna, mediumul. Ăsta este medium pe care îl folosesc eu. Este varianta europeană la Flotro, American sau Australian. Cred că este o mică diferență atunci când ne pregătim selactivatorul. Cu American Flotro celulele sunt puțin mai interesante, parcă. Dar și ovadrolul este destul de bun. Este foarte bun. Am folosit și alte mediumuri, n-am fost mulțumit. E destul de scump. Eu cumpăr doze la bidoane de 10 litri. Am găsit pe Amazon undeva la vreo 120-130 de euro bidonul. Destul de scump. Bun. Bineînțeles că aveți nevoie de baza pe care să turnați.
aveți culori, aveți medium, aveți silicon. Siliconul care vă ajută să creați celule frumoase. Eu nu prea mai am folosit la început, wow, ce frumos era, dar în momentul în care am început să cumpăr vopsele de calitate înaltă, nu am mai folosit silicon pentru că deja vopseaua gen PBO sau Amsterdam, mai puțin Liquitex. Liquitex nu prea am folosit. Am cumpărat, am folosit, dar nu știu ce să spun. Este cea mai scumpă dintre toate. Da, să spunem că are o intensitate mai puternică, parcă. Dar încă nu am folosit așa mult. Probabil o să-mi aloc un timp să folosesc numai Liquitex ca să, într-adevăr, să spun da sau nu. Bun, iar, cum am spus, pentru început, folosiți, dacă nu aveți o vopsea de super calitate, folosiți 2 picături de silicon atunci când pregătiți vopseaua și puteți să folosiți și în toate, puteți să folosiți numai în alb sau numai în negru atunci când folosiți spatula să vă faceți selactivatorul. Bun. Ca să mă întorc, deci aveți nevoie de o bază pe care să turnați acrilul. Cele mai populare sunt pânzele. 1 euro, 1 euro jumate, 2 euro. Depinde de calitate și de dimensiune, bineînțeles. La început nu folosiți pânze mari, nu folosiți suprafețe mari de întindere. Maxim 40 pe 40. Deci un 40 pe 40. Deci cam asta ar fi. Aici avem 20 pe 20. Folosiți pânze mici la început. Nu investiți în pânze mari până nu vă faceți mână, până nu vedeți, practic, până nu experimentați mai mult, pentru că, practic, totul este un experiment. Legat de pânză, vă pot și arăta cum îmi pregătesc eu pânza. Deci am pe spate, am niște benzi de hârtie care se folosesc la zugrăveli și aici în colțuri pioneze. Ca să le puteți ridica, să le puteți manipula mai bine. Mulți folosesc colțare, mie mi se pare incomode și instabile. Cel mai bine, din punctul meu de vedere, pionezele. Ați luat frumos, pac, la sfârșit. Și iar banda de hârtie, de ce o aplic? Pentru că se scurge vopsea, pui mâna cu vopsea, murdărești rama. Mie îmi place să iasă așa mai nemurdărit. Acum nu e nicio nenorocire dacă se murdare pe spate, pentru că, practic, o aplici pe perete, nu se vede ce-i pe spate, dar așa pentru... Puteți turna și pe alte materiale. Deci nu trebuie neapărat să turnați pe pânză. Spre exemplu, pe lemn. Sunt puțin cam nepregătit acum. Aveam pe undeva, am avut funduri de lemn pentru bucătărie, care s-au mai uzat puțin, și pe partea neuzată am turnat acril foarte frumos, dar vă pot arăta. Uitați! Deci asta este lemn. E o bucată de lemn pe care am cumpărat-o de la un magazin de bricolaj cu 5 euro. Era aruncată într-un coș acolo resturi de lemn. Deci, la fel, pe spate i-am pus o folie ca să nu murdăresc. Și pe partea asta am turnat foarte frumos. S-a turnat foarte frumos. Când o să am timp, o să o acopăr cu epoxid.
cu epoxy. Și atunci o să fie într-adevăr, chiar și așa, uitați-vă, se vede în reflexie cum lucește vopseaua. Deci aici am folosit numai vopsea Amsterdam. Da, uitați. Da. Puteți să folosiți bucăți de metal, puteți să folosiți bucăți de gresie, de faianță. Practic puteți turna pe orice. Dar cele mai folosite sunt pânzele care, mă rog, la un moment dat, deci ce este o pânză ceva mai scumpă, nu neapărat foarte, foarte scumpă, dar este altceva. Nu cumpărați de la început așa ceva, pentru că nu să dați 15-20 de euro pe o pânză, nu rentează. Cumpărați pânze mici. Bun. Aveți nevoie de pahare de unică folosință, de plastic sau de hârtie, de carton. Astea sunt destul de ieftine, 200 de mililitri, mi se par cele mai practice. Vă pregătiți, să spun așa, 40 de mililitri de vopsea, 80 de mililitri de medium și probabil încă vreo 30-40 de apă. Perfect, e perfect. De asta aveți nevoie, dar la un moment dat puteți, ca să mai scutiți bani, pentru că e important. Nu sunt foarte scumpe, dar uitați, sunt pahare care noi le folosim și le aruncăm. Deci smântână. L-am spălat în mașina de spălat ca să fie curat și îl folosesc. La fel, uitați, pahare de smântână. Foarte multe. Pahare de iaurt. Pahare uitați, de brânză. Astea nu le arunc, nu le mai arunc. Le folosesc la pregătitul vopselei. Gălătiușe care vin cu capac, iarăși, când faceți baza de negru sau de alb sau ceea ce culoare folosiți mai mult. Uitați, găletușe, foarte practice, capac, ca să evitați să se usuce culoarea, foarte practice, nu le aruncați și nu dați bani pe ceva nou. Bun, de ce mai aveți nevoie? Spatule din lemn, ca să amestecați vopseaua. Și aici avem variante. Bun, vă puteți cumpăra câteva, total nu sunt nemaipomeni de scumpe, dar uitați ce avem aici. Spatule din lemn, care sunt de fapt Milka înghețată. Sunt bețișoarele, mă scuzați, de la înghețată. Deci vara este pe sfârșite, am cam mâncat ceva înghețată și mai am foarte multe. Sunt foarte bune pentru a vă amesteca culorile. Sunt foarte multe lucruri care le puteți folosi, le puteți recicla și folosi în turnarea acrilului. Deci, mâncați înghețată cu grijă. Așa. Mai aveți nevoie de spatule. Atât pentru a le folosi la tehnica de nu știu cum să spun în limba română, sweep. Asta e termenul pe care îl întâlnesc foarte des pe canalele, la artiștii pe care urmăresc, majoritatea fiind din America, Australia. Ăsta este termenul. Ați spus aici cel activator,
și întindeți peste vopsea. Deci aveți nevoie. Dar nu numai pentru asta, și în momentul în care ați făcut un tablou, nu vă place, vă ajută foarte ușor să curățați pânza. Vă ajută să curățați și locul unde turnați tablou, dacă este o masă specială cu folie, Da. Deci sunt practice. Câteva vă trebuie, sau puteți cumpăra un set, dar pentru început 2 sunt suficiente. Ok. Vă mai trebuiesc mănuși de unică folosință. Eu le folosesc pentru că nu-mi place să mă murdăre, mă duc, stau să consum multă apă, să mă spăl, îmi intră pe sub unghii, culoarea. Folosiți mănuși, ca să nu mai vorbesc de sunt totuși chimicale. Vopselele acrilice vă pot ataca pielea și e bine să vă protejați. Nu sunt scumpe. Cât am eu aici? 100 de bucăți. 5-6 euro, cred că am dat pe un set de 100 de bucăți. Le puteți refolosi, le puteți puțin spăla. Puteți avea o găletușă cu apă lângă voi și vă puteți, acolo unde vă spălați și materialele, pentru că e bine să vă spălați materialele, nu le lăsați cu vopsea pentru că se strică. Bun. Ce mai aveți nevoie? Mai aveți nevoie de un arzător. O brichetă ceva mai mare care vă ajută să spargeți bulele de aer. Da. O doză de gaz, sunt reîncărcabile, aveți nevoie de așa ceva. Ați mai avea nevoie de un fân de păr. Aici eu am o mare probleme cu fânul. Ăsta cred că este al 4-lea sau al 5-lea pe care l-am cumpărat și de care sunt mulțumit. M-am uitat întotdeauna, deci la început m-am uitat la fânuri cu putere mare, 220, 230 de W. Nu-mi plăcea sufla culoarea foarte tare, oricât de încet aș fi dat, până când am cumpărat unul chinezesc, un no-name, 7-8 euro am dat pe el și de care sunt foarte mulțumit. Are 160 de W, nu cred că are 180, 160-180, maximum 180. Sunt foarte, foarte mulțumit de el. Nu cumpărați Bosch sau profesionale sau nu aveți nevoie. Vă trebuie ceva cu putere mică la capitolul fân. Asta dacă vreți să faceți tablouri gen acesta, care este realizat cu fânul. Da. Aveți nevoie de un fân. Mai aveți nevoie, și pentru început e chiar interesant, de o masă rotativă. Deci asta este o chestie care e folosită sau mă rog, e folosită atunci când faci un tort, deci un blat de tort, tot așa, destul de ieftin, nu știu, cred că mai până în 10 euro m-a costat. Este bună, nu este cine știe ce, este bună pentru că la început, pentru începători, și chiar pe mine m-a amuzat mult și am făcut niște tablouri frumușele, îți împrăștie vopseaua. Deci, practic, ai pus pânza pe suportul ăsta rotativ, opa! Mă rog, nu așa, și îți împrăștie vopseaua într-un mod foarte interesant. Da, deci chiar și așa aveți nevoie. Cam asta ar fi ceea ce aveți nevoie neapărat pentru început. Scuzați, sunt puțin cam răcit. Cam asta ar fi.
Așa, ca să vă dau o idee, maximum 50 de euro. Maximum 50 de euro. Vă puteți cumpăra tot ceea ce v-am prezentat eu aici, cu condiția să vă cumpărați un set de culori, așa cum v-am spus. Deci ceva medium, calitativ, dar unde aveți absolut tot. Aveți și culoare, aveți și silicon, aveți și medium. Și așa puteți să începeți și să vă dați seama dacă vă place, dacă vă prinde, atunci puteți să începeți să investiți în Amsterdam, în PBO, Lichitex, alte sunt și mai scumpe, pe care eu nu le folosesc pentru că nu are rost. Sunt mulțumit de ce am. Ce să mai uitați, aici am un disc care vă ajută să vă alegeți culorile, contraste, combinații, cum să combinați culorile, pentru că și la culori nu este neapărat nevoie să aveți 100 de nuanțe. E nevoie să aveți culorile de bază. Amestecând culorile de bază veți obține practic toate culorile de care aveți nevoie și chiar pentru mulți e chiar interesant să vedeți că din două culori puteți să obțineți practic 10 nuanțe intermediare. Deci nu investiți în foarte multe culori. Luați-vă un set cu culorile de bază și începeți să experimentați diferite metode, diferite tehnici de turnare pe care le puteți vedea ori la mine pe canal, ori la alți artiști care sunt vechi în ale turnării acrilului. Eu sper să rămâneți la mine pe canal, sper să vă abonați, să îmi dați un like dacă v-a plăcut și dacă vă plac videoclipurile mele. O să mă străduiesc să postez ceva mai des. Îmi propun asta, dar timpul nu îmi permite întotdeauna. Trebuie să și lucrez, mă trezesc dimineață, vin acasă, nu am tot timpul chef, sunt obosit, poate vreau să dorm puțin, nu prea, n-am tot timpul chef, dar acum că o să vină iarna și nu mai plecăm așa des afară, o să încerc să-mi postez cu regularitate videoclipurile. Da, ce să vă mai spun tot legat de... Eu am o masă destul de mare unde îmi pregătesc tablourile, folosesc o folie pe care o schimb cu regularitate după 2-3 turnări, o schimb, iarăși nu sunt investiții mari. Bun, astea sunt lucruri care în timp o să vă dați și voi seama de ele. Aveți grijă unde faceți, unde turnați, protejați bine zona pentru că sar stropi de vopsea și cum este în cazul meu, eu am o chetă jos, ți-a sărit câteva picături, au Wiedersehen, ți-a rămas mocheta pătată. Și e bine să vă alegeți cu grijă locul unde turnați. Da. Ce nu v-am arătat și e bine să aveți un cântar. Nu l-am aici la îndemână, l-a luat soția să prăjiturească. E bine să aveți un cântar micuț pe care să vă preparați vopseaua, să știți, cel puțin, eu nu prea mai cântăresc, le pun din ochi. La un moment dat și voi o să faceți la fel când o să ajungeți la un grad de experiență. Dar pentru început e bine să aveți un cântar, vă cântăriți o parte vopsea, o parte medium sau două părți medium.
în funcție de tehnica pe care o folosiți. Da, păi cam asta ar fi. Cam asta ar fi ustensilele, materialele de care aveți nevoie pentru început. Încă o dată vă sfătuiesc să nu investiți bani mulți de la început în super vopsele, cumpărați-vă lucruri medii și foarte, foarte, foarte important, nu folosiți baze mari. 20 pe 20, maxim 40 pe 40 sau 30 pe 40. Nu folosiți pentru început suprafețe mari de turnare. Puteți chiar mai puțin bucăți de gresie micuțe. Folosiți suprafețe mici. În momentul în care v-ați format mâna, aveți cât de cât experiență, puteți să treceți și la suprafețe mai mari. Eu știu, e tentant și pentru mine a fost tentant, wow, fac un tablou mare de 1,40 m pe 1,20 m, dar nu, pentru că pierdeți vopsea, ramele sunt scumpe și e bine să începeți pe câteva luni să faceți experimente pe suprafețe mici. Bun, vă mulțumesc că m-ați urmărit. Sper să revin cât mai repede cu tehnici de turnare. Vă repet, dacă v-a plăcut și dacă vi se pare interesant canalul meu, mă puteți urmări. Puteți da acolo un clopoțel unde primiți notificări în momentul în care postez ceva nou, un like și vă doresc un sfârșit de săptămână frumos și nu uitați suprafețe mici. La revedere!